Viața cu lui. Cred că e cea mai oribilă muncă din lume. Toți se feresc de ea. Urăsc munca. În copilărie încercam mereu să mă fofilez. Dar nu și tata. El nu se plângea. De câte ori treceam pe lângă fabrica de butoaie, el ne-o arăta: aici am lucrat pentru 50 de cenți pe oră. Și uneori își mai lua o slujbă cu normă întreagă. Fără îndoială munceam mult. Adesea mă întrebam de ce muncește atât. Apoi mi-am dat seama. Avea copii de hrănit. Se înțelege, eu mâncam cât 10. Cred că ar fi muncit la fel de mult chiar dacă nu ar fi avut copii. Știu eu. Am avut noroc, m-a învățat ce-i munca. S-a lipit de mine. Mai bine mă întorc la treabă, fiindcă nu vreau să-l aud țipând. Știți, ajungem ca părinții noștri. Tata a fost concediat. Vara, anotimpul meu preferat. 2 luni de plăcere netulburată. Aveam 3 planuri mari pentru vacanță. 1. O să not în piscina lui Tadler. 2. O să mă uit pe săturate la televizor. Și 3. În zilele când voi fi foarte ambițios, o să fac aceste 2 lucruri simultan. Da, vacanța mea de vară avea să fie perfectă. Până într-o zi când tata s-a întors acasă la ora 2:15 după amiaza, într-o marți. Lui, ia-ți picioarele de pe canapea! Hei, tată, ce? De ce ai venit așa de vreme? Cum? Îmi scrie autobiografia cumva? Ăsta da, bestseller. Te-am auzit! Tată, de ce te-ai întors deja? Am fost desemnat angajatul lunii. Am liber o săptămână. Voiau să-mi dea și o mașină, dar i-am refuzat. Andy, te-ai întors? E strigător la cer! E ca pe vremea Închiziției. Mi-am dat demisia, bine? Dă-mi o brioșă, te rog. Și eu vreau ea mea. Tommy, chiar trebuie să mănânci 3? Are voie, e în creștere. Știu foarte bine, dar nu e nevoie să crească într-o singură zi. E glumeț ca întotdeauna. Laura, o jumătate! O jumătate! Andy, laptele fixează calciul în dinți. Da, și va avea nevoie de ei să mestece friptura asta. Din ce naiba o fi făcută? Ne uităm la TV? Bună idee! Fără televizor la masă! Dar ne uităm în fiecare seară. E risipă de curent electric. În plus, e vară, știți că se dau numai reluări. Dacă vreți să vă uitați la televizor, gândiți-vă la filmele pe care le-ați văzut deja. Uite, vă arăt eu cum se face. Ce așa, nostim? Mi-am amintit un episod din MASH din octombrie. A fost excelent. Super! În loc de televizor ne uităm la tata gândindu-se la televizor. Tipul ăla cu Și iată cum vara abia începuse și jumătate din planurile mele se duseseră de râpă. Ajutați-mă să țin asta. Mă duc la piscină. Mă duc la bibliotecă, tata. Dezertorilor! Bună, tata! Lui! De tine aveam nevoie, puștule. Ajută-mă să țin raftul ăsta. Hai, ajută-mă. Hai. O să dureze mult, tata. Ce? Te grăbești? Prevezi să fii în altă parte? Să faci altceva? Nu vrei să-l ajuți pe iubitul tău, tată? Pierd ultravioletele de dimineață. Da, adevărul e că ești cam gălbejit. Să mergem afară, față palidă. La ora asta ar fi trebuit să fiu la piscina lui Tadler. Trebuie să not. Sunt un copil. Am nevoie de mișcare. Ce idee bună! Uite ce o să faci. Vreau să fugi până la capătul străzii, să iei ziarul și să alergi înapoi. Te cronometrez. 1, 2, aș vrea să am pistol. Bună, lui, ne vedem la piscina lui Tadler. Ia-ți prosopul, hai să mergem. Abia aștept să înceapă școala. Ultimul anunț. Caut supraveghetor pentru grădiniță. Trebuie să fie calm, plăcut și blând cu copiii. Păi da, parcă e scris pentru mine, nu? E strigător la cer, Tommy, de câte ori ți-am spus să-ți strângi jucăriile. Ar trebui să-mi trimiți CV-ul, nu? Acum, ultimele retușuri. Vinzi Ramblerul? Da, știu, nici mie nu-mi place, e clasică, ce naiba.
Hei, îți ofer $50. Glumești? E o mașină americană clasică. Hei, Henderson, vinzi rabla aia pentru piese? Ține-mă bine, lui, încep să mă enervez. E la fel ca în Normandia. Mi-am zis că singura soluție era să mă strecor afară înainte să se trezească tata. Ce devreme te-ai trezit, lui? Ce mai aștepți? Ia o pensulă. Și zilele de vară treceau și treceau. Cum te descurci, lui? Nu se putea mai bine. Andy, lui, am o slujbă. Slujba? Exact. Toată viața n-ai făcut decât să gătești, să încureți casa, să mături, să înlăptești și să crești copii. Ce știi tu despre muncă? Aflăm mâine când o să încep. Ce fel de slujbă, mami? Voi fi o doamnă norocoasă. Adică le vei distribui produsele alea de damă prietenelor tale sclifosite? Sunt doar farduri și parfumuri. Bine, bine, fă ce vrei. Du-te să descoperi ce înseamnă să trăiești în lumea asta câinoasă, unde toți se mănâncă între ei, fără nicio deosebire. Tata! Ce? E mai bine așa, prea mult soare enervează. Tu știi mai bine. Te-am auzit. La revedere tuturor, ne vedem de seară. Succes, mama! Mulțumesc, dragii mei. Da, vei avea nevoie, te asigur. Ambuscadă! M-au nimerit! Am terminat, tată. Bine, e timpul pentru ultimul retuș de vânzare. Ce faci? Nu poți să vinzi casa? Da, știu, îți place aici, da, dar în momentele de răscruce iei decizii dificile, dragul meu. Dar suntem chiriași. Detalii. Hei, ofer $50 pe casă. Ce-ar fi să mănânci casa asta scândură cu scândură, nit cu nit și piuliță cu piuliță? Am curățat mașina ca tata să o scoată la vânzare. Apoi am curățat casa ca tata să o scoată la vânzare. Mi-am zis că dacă nu acționez rapid, tata o să pună semnul de vânzare și pe mine. Dă-mi un pahar, lui. 5 cenți. Ce? Eu am plătit esența. 5 cenți. E bună, lui. Doar dacă vrei să scoți rugina de pe Titanic. Nu s-a plâns niciun client. Bine, produsul tău e jalnic, ai nevoie de reclamă bună. Oh, bună, lui. Hei, ia aminte. O limonadă, doamnă Stillman? Frumoasă ca întotdeauna, numai 5 cenți, doamnă. Poate. Cum adică poate? Sunt 40 de grade afară, transpirați ca un câine. O să vin mai târziu, lui, când nu va fi așa aglomerat. Mersi, tată. Nu-ți face griji, lui. Bătrâna Stillman nu va avea de gând să cumpere oricum. E ca o cămilă adevărată. Bună. Lui, unde ai fost toată săptămâna? Cu tata. Hei, cum suportă? Ce anume? Știi tu. Tata n-a fost decapitat? A fost pus pe liber. Nu e adevărat, Ronald! A demisionat. Tata a auzit de la tatălui Norman, care știa de la tatălui Jenny. Tatăl tău a fost concediat și a luat prea multe zile libere. Oh. Lui, nu fi trist. Dacă ai nevoie de bani, te ajutăm noi. Uite, am $5. Îți aparțin. S-a rezolvat. Am plătit cheltuielile casei. Mami, tata zice că a demisionat, dar prietenii mei zic că a fost pus pe liber. Nu folosi expresia asta, e foarte urâtă. Pușcăriașii sunt eliberați. Deci, e adevărat? Pușcăriașii? Da. Despre tata, vreau să știu. De ce și-a pierdut slujba? Bună întrebare, lui. Dar dacă ești destul de mare ca să vrei să știi, poți să-l întrebi direct pe tatăl tău. Tata. Mușcaș! În spate! Ți-am spus să nu mai iei prin surprindere un soldat! Ce naiba? Se pare că te preocupă ceva, băiete! Haide, vorbește! Ce crezi? Spune! Păi, da. Da, are dreptate. Spune-mi ce ai de spus.